Așa după cum v-am spus, reportajul nostru în această dupămasă frumoasă din Danemarca continuă. Avem aici jumătate de echipă, că unul a dezertat, s-a dus la mare să facă baie cu pinguinii. Avem aici în imagine, după cum vedeți, pe domnul Lossi. Ca să luăm un prim plan așa de aproape, să-i se vadă moca. Da, după cum vedeți, nu are muzica manare, nu are treabă, Denisa cântă de rupe. Tot Nobilis, îi și stângar, îi și cântaragiu și de toate face. Singur, săracul, bagă de nebun, de 2 zile bagă într-una, nu dormi deloc. Da? Tot la Nobilis, vedeți, material până-i pula, până-i soarele. Mă scuzați că vorbesc așa urât, dar după 200 de zile când numai ploaie am văzut aici, prima zi frumoasă când iasă soarele. Da? Așa se lucrează în Danemarca, stimați ascultători și telespectatori care nu ne vedeți, dar ne puteți auzi așa de departe. Vedeți, brazii, sărași, toți, barberiți. Da. Vedem materialul. Are material aici luat, pune soarele. Face astăzi 400 de buni de singur. Dacă se nervează tare, bagă 500, încarcă singur tirul. Mă scuzați că am prins un alt cadru cu ultima echipă, dar nu cei din urmă. O să trec și la ei imediat. Și o să stăm de vorbă cu ei așa să vedem ce o să spună. Pădurea din Danemarca. Și nu uitați că de aici vă cumpărați brază.